Nu uitați, sâmbătă pe 24 septembrie, GSP TV și Muscle Maker vă așteaptă la Kettlebell Heavy Lifting Tour. Invitatul meu de astăzi este Arman Udma, sparer arm wrestling Skanderberg, să înțeleagă toată lumea. Spune-mi, te-am invitat să ne explici legătura asta dintre antrenamentele Kettlebell și Skanderberg, că e o strânsă legătură. Absolut. Este o mare legătură, mai ales... etimologia cuvântului kettlebell este din rusă, nu știu acum denumirea specifică, dar au început cu greutate de 50 de kilograme, cum arată kettlebell de 16 kilograme de la noi, și iată că s-a ajuns la o performanță destul de avansată. În primul rând, izometria, care este foarte importantă pentru Skanderberg, cât și pentru... Avem și imagini foarte interesante să vadă toată lumea exact ce înseamnă un antrenament de kettlebell, și asta și așteaptă sâmbătă la concurs. Categoric, va fi un concurs, o luptă strânsă a brațelor, a tehnicii, la fel ca în arm wrestling, la fel ca în Skanderberg. Vorbim o secundă și cu secretarul general al Federației Române de Powerlifting, domnul Ovidiu Panazan. Bună seara! Bună seara! Știu că susțineți această competiție pe care GSP TV și Muscle Maker o organizează sâmbătă. Spuneți-mi dacă îi sfătuiți pe sportivii dumneavoastră, pe powerlifteri, să participe la astfel de competiții sau de concursuri. În primul rând vreau să felicit organizatorii pentru inițiativa de a organiza astfel de competiții în România. Este clar că Federația Română de Powerlifting recomandă participarea pe 24 septembrie la acest concurs, ce îmbină forța, tehnica, ceea ce este asemănător cu ramura de sport powerlifting. De fapt, Federația Română de Powerlifting încurajează orice competiție a oamenilor puternici, competiții organizate cu reguli clare și criterii de departajare corecte. Așa cum suntem siguri că va fi și competiția de pe data de 24 septembrie. Da, bun, să ne așteptăm că o să avem băieți de la dumneavoastră sâmbătă. După cum știți, noi ne ocupăm cu oamenii foarte puternici. Sunt convins că o să fie participanți și din rândul sportivilor noștri. Da, oricum e un concurs unde trebuie să ai forță. Vă mulțumim foarte mult, domnule Panazan. E un concurs, spuneam că e un concurs în care trebuie să ai forță, că vor fi gantere de 16 kg și de 24 de kg. Adică nu oricine poate să se joace cu ele așa. Absolut, absolut. Și în primul rând este forța izometrică. Unghiuri la 90 de grade care te ajută absolut în orice poziție. Și la Skanderberg, cât și la kettlebell, forța humerusului, forța brațului totală, și este un concurs foarte antrenant, este un concurs vivace și plin de forță. Da, și prieteni, vă puteți înscrie oricând, intrați pe muscle-maker.ro sau pe topfit-tv.ro, oricine se poate înscrie.